Pa! Avem prima trăsătură la Cristi. Gătin! Eu ce furios e. Cred că aveam activitate mai multă. Dar... Ia, că am prins-o! Hei, ia uitați-o! Hai, numai sănătate la toată lumea și bine v-am găsit iar la o nouă partidă de pescuit. După 4 luni de pauză, prima partidă pe 2023. Am venit cu Cristi, el tocmai ce a prins un pește, nu știu dacă se vede, e aici în stânga mea. Suntem la început de martie, am avut noroc. Ne-am și uitat la meteo, am văzut că o să fie vremea ok, nu bate vântul. Și a ieșit și soarele, deci e ce trebuie. Sunt ok, așa vedeți cum sunt îmbrăcați și sunt destul de ok, deci vremea e destul de ok. 8 grade cred că sunt acum, dar bate soarele și te încinge. Suntem pe bazinul sau balta, cum vreți să-i spuneți, Agvedănești 6. Știm aici o baltă cu checerilis, am văzut că are pește și am zis prima partidă să fie cu succes. Avem câte 2 pești la activ și eu și Cristi până acum. Este ora 10. Da, cred. Ia să vedem. Da, nu mi-a dat telefonul că el filmează. Dar pe undeva pe acolo 10 și un sfert. 10 și 35 ani. Și cred că pescuim de corespunzător, să zic așa, pescuim de 45 de minute. Până ne-am instalat noi și camerele și ustensilele. Cristi e la prima partidă cu scaun, cu platforma, cu tot ce trebuie și până l-a instalat și-a făcut și el canal de YouTube. Cum se cheamă, Cristi, canalul? Ciortănașul. Deci dacă vreți să-l urmăriți, el e și pe Feeder și pe Crab Classic. Căutați Ciortănașul și dați subscribe acolo. O să pună și el filmulețele pe ăsta de astăzi, o să punem amândoi, și eu și el. O să mai pescuiască și la Crab Classic. El are în martie, spre sfârșit, are un concurs la Dino Lake. Presupun că o să filmeze atunci, nu? Da. Să filmeze cu petrișor. Deci echipa bombă, echipa racheta. Nu uitați, Ciortănașul. L uitați și pe acolo cu subscribe. Dacă vă place de el, dacă nu vă place, îi luați subscribe înapoi. Nu-i problemă. Dar eu zic că el face treaba bună, e bea serios. Așa, să revenim la oile noastre. Suntem pe Agvedănești 6, pe locurile 5 și 6. Exact cum intri pe baltă, sunt locurile din față. Și am zis să venim să facem și noi prima partidă pe anul ăsta. Pescuim cu câte un băț. Cristi, din păcate, și-a vândut ce mai avea, a rămas doar cu un băț. Și eu am zis să mă limitez tot la unul, vedem dacă am activitate, dacă n-am, îl băgam și pe al doilea. Dar până acum, 45 de minute, am avut 2 pești. Viitorul sună bine. Sper să nu pătesc ca în trecut, să prind 2 pești la început și după aia să nu mai prind nimic. Doamne ferește! Dar nu cred că e cazul aici, catch and release, am văzut pește destul. Nu cred că o să se întâmple asta. Cum pescuim? Repede înainte, ca să nu vă mai plictisesc, să nu mai... Am venit, am întrebat administrația, a zis să nu dăm aproape de mal, să dăm la 1,5 m, 2 metri de mal, că aproape agață. Și ne-am apucat să o dăm și am decis amândoi că am retras cam 10 metri de mal ar fi un substrat ok. Aproape de mal acolo, în 3-4 metri era substratul rămolos ca lumea. Și am zis să încercăm prima dată la 10 metri. Nu este voie cu înaintași aici. Firul minim este 0,25 și da, eu nu prea pescuit fără înaintași și mi-e cam frică să mă înfig în ea. Experiența, în timp, ușor o să prind încredere. Că și acum până am reușit să lansez, să dau un clip, am dat de vreo câteva ori gherle. Mi-e frică să mă înfig să nu se rupă firul. Mai ales că înaintea mea a lansat Cristi și a avut la primul lanseu ruptură și el avea și înaintaș conic, că ai voie cu înaintaș conic. Și tot a rupt-o și zic, stai să vezi acum nebunia. Cu ce pescuim? Ca nadă și ca momeală.
Cam am început cu aceste chestii, stați să vedem să focalizeze, nu se vede că sunt în teste, cum când le-am luat eu erau în teste și n-are etichetă pe ele, sunt de la iBates, de la, cred că știți, dacă sunteți pe grupuri pe Facebook, știți pe băiat, de la Buzău este, iBates, Andrei F. Tim el cheamă, și astea mi le-a dat el să le încerc, cu astea am început, ia, dacă se văd, zic că se văd, și Canada, pe a lui am folosit-o, n-a dat de la el, am folosit-o în partidele trecute și acum tot așa căpătată o am. Mi-a dat-o prietenul meu Petrișor, care o are și el de pe traseu, dacă el este agent de vânzări la Mim Team. Vizitează foarte multe magazine de pescuit în țară și asta o are de la un client de-al lui, care s-a împrietenit și a zis iau și pescuiește cu ea să o testezi. I-a dat mai multe pungi și mi-a dat și mie. Fulger se cheamă, probabil nu ați auzit de ea. Pescuiesc cu Nada Brown de la ei, de la Fulger. O am de 6 luni, în septembrie mi-am dus-o Petrișor, dar eu mai aveam și alte pungi pe acasă și abia acum a sosit vremea ei. S-a păstrat foarte bine, nu-i problemă. Vreau să vă spun că e foarte, foarte bună. Nu știu exact cât costă. Cred că 20 de lei este asta pe magazine. 18 sau 19 lei. 18 sau 19. Dar ce pot să vă spun este că are făină de pește și se simte mirosul de făină de pește. Miroase foarte bine, colează foarte bine, textura este ok. Adică umectarea a fost super, super ok. Adică chiar nu am avut probleme cu ea, nu face cocoloașe. Singura chestie era că n-ai mai pescuit cu ea la început cu cantitatea de apă. Că mi s-a părut mie că ia mai multă apă decât cu ce am pescuit eu până acum, să zic așa, în afară de Utopia, că și aia ia apă. Asta are, da, textura este apropiată de acele de la Utopia. Și de asta ia mai multă apă, eu a trebuit să o mai umectez un pic. Că până mi-am făcut eu asta, ea mai tras și eu am simțit nevoia să o mai umectez un pic. Dar în rest vreau să vă spun că cum se prezintă colaj și miros și textură îmi place. Am avut și 2 pești până acum. Eu zic că e ce trebuie. Și la 19 lei, nu știu, dar nu prea o găsești pe la... O găsești pe magazine, Cristi? Încă nu. Încă nu, doar la el. Doar la el, da. La cine, cum îl cheamă băiatul ăsta? Pescuit InRo se numește site-ul. Și Pescuit InRo, adică în ro. Prețuri mari la... prețuri mari? Nu mai știu exact. De unde e, mă? Mici la prețuri mici, se numește, din Răcari. Aia este magazin de pescuit din Răcari, probabil nu stat de multe în Răcari. Cred că sunt 2-3 magazine Răcari, nu poate să fie mai multe. Cel mai mare, sigur e. Cel mai mare de Răcari, da. Și cred că doar acolo sau și pe la câțiva prin țară, pe la prieteni de-a lui, dacă găsești. Da, e nada făcută de proprietarul magazinului. Acum să vedem cum se prezintă mai pe video. Mai am o pungă de la ei, tot cu făină de pește, dar este cu căpșună, cu aromă de căpșună, aceea e roșie. Asta este maro la culoare, că de-aia se cheamă Nada Brown. Metodă 45 de grame, distanța 50 de metri, cred că sunt 50 de metri până unde dăm noi, cam 50 de metri sunt. 50 de metri până unde dăm noi. Cam asta este treaba până în momentul ăsta. Speram să am și o trăsătură când făceam introducerea asta, că până acum am avut trăsături numai când nu eram pregătit, numai când nu eram cu ochii pe ea, dar văd că nu dă. De obicei trage între 10 și 15 minute, ce am văzut eu, dar ultimul lanseu n-am fost chiar mulțumit de el, nu a lovit chiar bine clipsul. V-am zis, încă mi-e frică să mă înfig în băț, să nu sărpă fiul. Ar fi problemă că sărpă, dar e lenea mare. Stai să pui al metod, să te clipsezi, n-am măsurat nici pe picheți, o faci în ochi, aproximația. E mai neplăcut când ești comod și când ești tută, da, e mai neplăcut să stai să... Dar să sperăm că nu o să avem norocul ăsta. Te-ai filmat înainte să ne punem ca lumea la pescuit. Deci efectiv am aruncat-o și am abandonat-o, să zic așa. Sper să se și audă. Aude că e ăla, cred. Am microfonul ăla.
Hai băiatul, hai. Hai ciortanașul meu. Asta e Lediglu Petrușev. Care e la Cernavodă de vreo 2 zile și nu știe cum arată pește. Dar îi arătă unul. E micuț, aparent. Da. Gata. Da, ce trăsătură brutală a avut. Uzi și tu puțin aia? Da, bravo. Ia stai să le așa. Să mai bag la salteană, nu mi dai direct din E așa, aș vrea, dar... A venit și la mine nebunul. Nici eu n-am apucat să fac o introducere, ceva. Ciortanaș scoți. E Maria Elisabeta aia să vezi. Al meu a fost destul de micuț, cred că avea 1 kilogram jumate. Mai ieșeam noi tot acolo. Sperăm și la frații mai Mari. Am cred că e carat. Deci. A zis că eu tocmai ce făcusem introducerea și peștele era acolo, dar cred că a luat-o și a zis eu nu mai mă mir de aici, mă opresc. Sau poate a tras în timp ce filmam eu și n-am fost atent, nu pot să-mi dau seama. Acesta e al 3-lea peștuc. Nu cred că e așa mare, că dacă era mare, dădea el un semn acolo. Eu uite-l, mă! Bă! E mai mare? Stătea așa cu mintea acolo. E mai mare, mă. E mai mare cu 300 de grame. Hoști. Da, cam așa arată el în minciog. Vi arăt la sfârșit pe toți. Îi bag aici, am vorbit cu administrația și mă lasă să-i depozitez în juvernic până la sfârșit. Opa! Avem prima trăsătură la Cristi. El a zis că nu ar prea vrea, n-ar prea vrea să mai filmeze, că nu și-a făcut un plan de atac, nu și-a făcut un sketch de acasă, să vorbească, să el e mai profi, eu sunt mai pe cum îmi vine, ce îmi vine aia zic. El vrea să facă totul mai frumos, mai ambiental, să nu se bâlbâie, să fie totul frumos. De asta, dacă nu e cer prea mult, să vă abonați și la el, la Ciortănașul. Ah, frate, adevărat. Cârlic, mă. Cârlic. Bă, da. Ăsta e ok, n-are rupturi, n-are...
Arată la cameră. Du-te și tu mai aproape acolo. Ia uitați, ăsta e peștele prins. Ia uite, ia uite, a și plecat. Mă, incredibil. Am prins-o doar pe telefon. Da. Deci abia lansasem, m-am oprit GoPro-ul, că zic că n-are cum să trag acum la început. Și n-am tensionat bine firul că deja a plecat volanul. Dar, bineînțeles, după o lansare corespunzătoare corect, în clips, cum trebuie. Lăsat frumos metodul. Ia, care o să-l aduc aici. Opa, ia nu mai lăsăm luneta frâna așa mai... Frâna asta de la Ultegra e... mai mult decât imprecis. Hai mă, culane, mă. E prins după coamă cumva. Da, s-a dat firul. Gata. Gătin! Eu am tot ce furios e. Da. E de la Zara ăsta îmbrăcat. Ia uitați. Bă, băiat, hop. Mă, încolo, mă. Mai avem cam jumătate de oră de pescuit și iar a făcut liniște, adică a făcut liniște. Da, mai tras la următorul lanseu. Următoarele două, de fapt, am două recuperări fără pește. Da, în mare parte cam știu care e problema. Am venit pe un pescuit ăsta de tute, nu prea l-am făcut ca la carte. Lansările nu sunt toate cum mi-aș dori eu să fie. Nici nu prea am reușit să pescuim chiar la punct fix. Pentru că mai am 4 luni de pauză deja până mi-am intrat în mână să încep să lansez ok. Prima jumătate din partidă am tot dat gherle. Am tot recuperat, am tot lansat. Deci cam e și rugina asta care s-a pus peste iarnă. Și tutenia asta că ai stat, ai îngâșat, ai pus pe tine, prea mai ești învățat cu activitate, cu astea, cu monculița. Dar am început ușor să ne intrăm așa în mână. Avem așa, este o zonă în care, pe stânga-dreapta, în care nu este chiar atât de mult nămol. Și am observat că atunci când am lansat acolo, a venit trăsătura și destul de repede, repede. Maxim 10 minute. 10, 12, 13 minute. Dar dacă nu reușesc să lansez chiar acolo, nu prea mai vine. Acum să văd, am lansat-o în 4 minute de când e la apă. Să vedem dacă reușesc să mai prind o trăsătură pe cameră. Dacă nu mai lansez o dată și mă apuc de
mă apuc de strâns. A fost așa o partidă mai nepregătită, mai nevizualizată din timp, că pot să mă exprim așa. Am venit, unde am găsit și noi, adică inițial voiam să mergem până Nucetul, dar ne-am schimbat că făcusem programare până Nucetul pentru sâmbătă și am avut o treabă ieri și n-am putut să mergem și duminică nu mai erau locuri libere, ok, adică erau doar alea unde e malul la distanță mare. Și zic, hai mă să încercăm aici, că știam de ceva timp de pe Facebook. Am văzut că e Checenlis, am văzut că arată destul de ok așa în poze. Hai să încercăm tot așa pe o baltă Checenlis ca să avem ceva activitate. Că e greu acum, dacă treci pe bălți cu reținere, mai ales acum după iarnă, e greu să prinzi pește. Unele au scos tot peștele, altele n-au mai populat în apropierea închiderii sezonului și acum mai vin și populează o dată de 2 ori. Peștele s-a scumpit, taxele încă nu s-au mărit, din ce am văzut, sau dacă s-au mărit, nu s-au mărit destul și trebuie să recupereze cumva, să existe o balanță. Dacă începeam iar anul trecut cu gherlă, nu prea era bine pentru motivație. Și de asta zic, am programat un scurt, nu ne-am interesat despre baltă, despre distanțe, unde se pescuiește, ce standuri. Am venit, care ne-a plăcut, acolo ne-am pus. Hai, și am dat. Cred că dacă pescuiam cu 2, cred că aveam activitate mai multă. Dar, ia, că am prins-o, hei, ia uitați, să vede? Haide, mă, trage să se vadă și la mine. Haide, mă, a tensionat. Ce bine! Și cât am? Da, am 7 minute și 6 minute de la lansat. Am zis, dacă reușeam să o arunc unde trebuie, să te la vine. Nu o arunc unde trebuie, stăm degeaba. Dar tot timpul ne dăm seama despre asta spre sfârșitul partidei. De asta e bine să vii de mai multe ori pe o baltă. Să vezi locurile, e altceva. Că la noi e prima dată, ce să învățăm, ce să știm. Și v-am mai zis eu și în videoclipurile trecute. E chiar sănătos stilul ăsta al meu de a pescui tot timpul pe altă baltă. Dar și dacă aș face filmulețe numai după o baltă, cred că v-aș plictisi. Vin destul de ușor la mal. Sunt ciortani. Ăia mari încă nu au ieșit de la hibernat, cred. Prea am văzut să prindă de ea mari pe baltă. Ia-l vezi, că e bariu mare. Uite-l. Hop! Cam asta e peștucul, îl băgăm la juvelnic și revenim. Dragilor, cam asta a fost partida noastră. Cam ăștia sunt pește pe care am vrut să-i prindem amândoi. Ținem cont că am pescuit cât un băț fiecare. Adică și dacă s-a prins la două bețe și am început pe la 9:30 să pescuim. Poate chiar mai târziu de 9:30. Da, și am încheiat la 1:30 că am rupt eu firul în lanseu și n-am mai stat să mai fac altul. Că sunt tută, v-am zis. Am pescuit nepregătit, pe rapid, pe rugineală. Noi suntem ok, mulțumiți. Am făcut activitate, vremea a ținut cu noi și cam asta e. O să mai vin la balta asta. O să vin pregătit cu un fir de 0,28 ca să nu am emoții pe tambur. Și când mai am chef să prind pește, chiar o să mai vin cu drag aici. Cristi a zis că
Nu știu ce să zic. Mai vedem, mai vedem. Mai vede, îl încurcă foarte mult drumul. Adevărat că e lung drumul și eu am noroc că am mașina asta, care e o a doua mașină, cum ar veni, o am pentru pescuit. El are doar pasă personală și e mai greu să o bagi pe drumul ăsta de la... De Dunăre. De Dunăre, da, drumul de câmp. Na. Da, E ok, el este făcut ok, dar tot e drum de câmp. Și departe de noi. Dar noi suntem ok. Cam asta e, Cristi, dacă... să nu uitați, Ciortănelul, canalul lui Cristi. Ciortănașul. Ciortănașul. Aoleu, mereu le fac. E bine și așa, e o fază bună. Ciortănașul, să nu uitați să vă abonați. Și abonații lui la mine, la Pescuiculeșu, că asta o să fie încheierea și pe videoul lui și... cei care nu sunteți abonați la mine, la Pescuiculeșu. Dacă mai vrei tu, Cristi, să mai zici ceva? Nu. Nu mai vrei să mai zici. Obosit și Asta e a suficient. A fost da? o partidă ok. Până data viitoare, nu uitați, numai sănătate!